exista. Cum ați defini fericirea? Fericirea nu există, pentru că atunci când spui sunt fericit, ai fost deja. Nu poți să pui mâna pe ea. Dacă ajungi să spui sunt fericit, înseamnă că această constatare e trecută prin conștiința ta și e lăsată în urmă fericirea care a fost. Deci nu există. Totul trece. Cazi ușor pe sub mască, te-ai pierdut încet în forma ei, dar ai trecut peste viață și ești acum doar ce ți se spune să vrei. Seara pe terasă, privești lumea așa cum nu este ea de obicei. Vrei să dansăm în căderea cuvântului ce ne face acum pașii grei. Dar mai știu oare cine ești tu, fata mea, când tic-tac-ul tău e pe TikTok? Vrei măscărel și ha-ha-ha? Mai știu oare când simțeam eu și tăcerea ta? De la distanția astronomice și nu ne trebuia vederea. Prin beznă închideam ochii, totul era clar. Drumul nostru fără de obstacole imaginar. Dar lumina prea puternică ne că ia reflectoare ce fac visul să fie coșmar. Despre îmblânzire cu șerpi și aripi, telefonul la ureche până adorm eteric. Respirații mă purtau până la nori ca un ai. Dar tu cădeai și uitai și să nu poți rosti voi. Numele meu ca un descântec pentru tine, numele tău persan în pielea mea ca o blasfemie. Eufemin spun în spirit de eugenie. Dar cine pula mea-ți mai scrie? Este noapte poezie, fă. Te iubesc atât de transcendental, prea puțin sentimental și prea mult timid. Te iubesc mai presus de cerul moale și mai dureros decât căderea în pământul rigid. Iartă-mă, dar tot te mai aștept. Amintirea să fie fum să-l tragă în piept. Draga mea, eu descriu lupta, nu mă lupt. Tu ești doar târfa mea mică din viitor. Fără trecut, ți-am spus, totul trece. Dar la fel și nefericirea, nu? Da, Dumnezeu ne-a lăsat cu această pierdere. Adică uită. Și consolarea e că atunci când spui, Doamne, cât sunt de nefericit, deja ești fericit. Deja, ei. Păi, ai trecut în normalitate. Normalitatea înseamnă într-un fel fericire? Nu. Normalitatea înseamnă normalitate. Nici fericire, nici nefericire. E un palier.